Eu știu că mai devreme am postat un videoclip, dar mai postez unul. Deci mai am aici încă un bloc de ăsta de părăsit. Ăsta e mai mic gen și nu prea mă încântă tare, dar o să facem și pe asta. Deci la 250 de metri mă urc în blocul ăla la 12 noaptea și spunem poveste groază și alegeți voi etajul, că sunt etaje ceva, adică e destul de mare blocul și uite, dacă vreți, mă urc o dată aici, sus, gen, stați un pic să vă arăt, la balcon, gen, sau la aceste 2 etaje, vedem, nu știu, astea gen, ăla de acolo, uite, cam așa arată blocul pe care vi l-am prezentat mai devreme, ăsta e blocul, și mai e ăsta, care, da, e la fel aproape, dar nu știu, nu s-au mai făcut și e gen bântuit, cam așa, nu pot să spun altcumva, că au fost multă lume și nu prea mai ieșit de acolo și vreau și eu să văd ce se întâmplă, să iau camera, vă pup, să strângem 250